Bună, fetelor! Am decis să vă spun un mic secret. Uneori sunt puțin haotică și când mă aranjez, nu găsesc colierul pe care îl vreau. Așa că am decis să-mi pun în ordine toate accesoriile pe acest panou. Nu vi se pare diferit? Păi în momentul mini de azi vom învăța cum să-l facem. O să vedeți cât de ușor e. Avem nevoie de un cadru vechi care zace prin casă, folie neagră, tiparele pe care le găsești pe site, panglică neagră cu buline, carton reciclat, placă din plută, bandă adezivă, bandă cu două fețe, lipici pentru stofă, foarfecă, hârtie adezivă, creion, vopsea roșie și pensulă. Cereți-le părinților un cadru vechi și îl vopsim în alb. După ce se usucă, îl așezăm pe placa din plută și îi facem conturul pe dinăuntru. Și decupăm placa din plută cu foarfeca și cu mare atenție. Apoi vopsim noua placă din plută cu roșu. Acum punem lipici pe margini. Luați panglica neagră, o tăiați la mărimea necesară și o lipiți. Acum punem cadrul cu sus în jos. Și punem placa de plută și cartonul reciclat. Și-l fixăm cu banda adezivă. Luăm tiparul cu funda și lipim pe folia neagră cu lipici, pentru ca mai apoi să-l decupăm. Acum lipim funda pe cadru cu banda cu două fețe. Și nu ne mai rămâne decât să punem piunezele de care ne vom atârna colierele. Gata! O idee originală și foarte practică, nu vi se pare? Dacă vreți să revedeți pas cu pas momentul nostru mini de azi, puteți intra pe blogul nostru Mini and You. Și nu uitați, mereu creative! Oh, oh, oh.